Eu sunt Luca și bun venit în bucătăria mea. Astăzi vom face salata Cezar și pentru această salată vom avea nevoie de un piept de pui, o salată, 4 felii de pâine sau o baghetă, sare, piper, ulei de măsline și parmezan. Și pentru dressing vom avea nevoie de un iaurt, o linguriță de muștar și 3 căței de usturoi. Și începem cu pieptul de pui, care îl feliem pentru a-l pune în grill. Și pieptul de pui îl vom condimenta cu sare și piper. Acum ne vom duce la grill. Pieptul de pui de la grill este gata. Și acum vom începe să tăiem pâinea sau bagheta ce aveți voi la îndemână. Punem pâinea în tavă, peste ea adăugăm ulei de măsline, cățel de usturoi pisat. Crutoanele sunt gata și ele și acum ne vom ocupa de dressing. Pentru dressing avem nevoie de 150 de grame de iaurt, o linguriță de muștar cu un cățel de usturoi pasat, peste iaurtul care îl avem noi aici. Punem ulei de măsline. Sare și piper după gust. Le mixăm. Salata a fost spălată și uscată și acum o vom tăia în de mici. Avem toate ingredientele pregătite și acum trecem la asamblarea salatei. Vom pune salata pe o farfurie. După care vom adăuga puiul care a fost tăiat fâșii. Acum vom pune crutoanele peste salată. Vom adăuga și dressingul.
La sfârșit vom adăuga parmezanul. Aceasta este salata Cezar. Sper că v-a plăcut acest tutorial și vă mai aștept și la alte rețete de pe canalul meu de YouTube. Vă urez poftă bună!